Te-ai uitat vreodată în oglindă și te-ai întrebat dacă procentul tău de grăsime corporală este prea mare? Nu ești singurul. Mulți dintre noi ne punem această întrebare, mai ales când vedem că hainele nu mai stau la fel de bine sau când energia parcă nu mai este la cote maxime. Grăsimea corporală în exces nu este doar o problemă estetică, ci poate avea un impact serios asupra sănătății tale. Dar nu te panica. Vestea bună este că există soluții simple și eficiente pentru a remedia situația. Primul pas și cel mai important este să înțelegi că nu există o soluție magică peste noapte. Cheia succesului stă într-o abordare echilibrată, care combină alimentația corectă cu mișcarea. Să începem cu mâncarea. Nu trebuie să te înfometezi sau să renunți la tot ce îți place. Secretul este să faci alegeri mai inteligente. Încearcă să reduci consumul de alimente procesate, dulciuri și băuturi carbogazoase. Acestea sunt pline de calorii goale și contribuie direct la acumularea de grăsime. În schimb, umple-ți farfuria cu proteine slabe, cum ar fi pieptul de pui sau peștele, carbohidrați complexi din cereale integrale și o mulțime de legume proaspete. Nu uita de grăsimile sănătoase, precum cele din avocado, nuci sau ulei de măsline. Și desigur, hidratează-te. Apa este esențială pentru metabolism și te ajută să te simți sătul. Acum, să vorbim despre mișcare. Dacă vrei să arzi grăsimea, trebuie să îți pui corpul în mișcare. Combinația ideală este între antrenamentele cardio și cele de forță. Cardio, cum ar fi alergatul, mersul pe bicicletă sau înotul, te ajută să arzi calorii în timpul exercițiului. Pe de altă parte, antrenamentele de forță, cum ar fi ridicarea de greutăți sau exercițiile cu propria greutate, construiesc masă musculară. Și de ce este important asta? Pentru că mușchii ard mai multe calorii în repaus decât grăsimea. Așa că cu cât ai mai multă masă musculară, cu atât metabolismul tău va fi mai rapid, chiar și atunci când te uiți la serialul preferat. Încearcă să faci mișcare de cel puțin 3-4 ori pe săptămână. Nu trebuie să fie ceva extrem, chiar și o plimbare rapidă în fiecare zi poate face o diferență uriașă. Nu uita de odihnă. Somnul de calitate este crucial pentru reglarea hormonilor care controlează foamea și apetitul. Lipsa somnului poate duce la pofte necontrolate și la acumularea de grăsime, în special în zona abdominală. Așadar, asigură-te că dormi între 7 și 9 ore pe noapte. Reducerea procentului de grăsime corporală este un maraton, nu un sprint. Fii consecvent, ai răbdare cu tine și celebrează fiecare mic progres. Transformarea ta începe azi. Sper că ți-au fost utile aceste sfaturi. Abonează-te pentru mai multe despre un stil de viață sănătos. Mersi pentru vizionare.